o masă mai echilibrată. Dă chipsurile alea încoace. Mamă, a venit iunie, bă, frate, și eu tot nu m-am dus la sală. Și am zis la început de an că ăsta e anul meu, că gata, că mă duc la sală, că gata cu prostiile, gata cu astea și ciuciu. Care luni, frate, că deja ai făcut un serial din asta? Păi lunea care vin, dar stai așa, tu de unde ai apărut? Că nu înțeleg. Mă numesc Lunii și apar de fiecare dată când cineva zice că începe de luni. Te-ai prins? Păi da, dar au trecut 6 luni, până acum de ce n-ai apărut? Păi a fost coadă, mă, frate. A fost coadă? A fost coadă, nu? Știi că sunt ca tine? Ia zi, încep cu piesa cu brațe. Am totul pregătit. Păi stai, mă, frate, că am nevoie și eu de motivație. Nu pot de pe canapea mă duc așa direct la sală sau cum. Am zis că încep de luni, nu de azi. Azi e duminică. Da, mă, glumeam, nu e chiar așa. Nu trebuie să fii perfect luni, dar măcar trebuie să vii. Ok? Vrei să zici că dacă încep, eu nu trebuie să schimb tot? Adică nu trebuie să, nu știu, mănânc sănătos, să lași chipsurile să așa. N-am și o jumătate de pungă până la urmă. Nu, stai liniștit că nu trebuie să schimbi tot. Trebuie să ai doar un minim de 3 antrenamente pe săptămână și o masă mai echilibrată. Dă chipsurile alea încoace. Haide!